Draga mea, m-am pus și câteva secunde ca să fac o mică urare. Îți doresc multă sănătate, o zi fericită cu siguranță în Australia, ești în Amsterdam, un oraș al contrastelor. Ți-am promis că te voi surprinde, hai să vedem despre ce este vorba. Nana. Nana. Happy birthday! Tisi. Tare! Tisi. Nana! Nana. La mulți ani, sufletel bun și curat, să-ți dea Dumnezeu sănătate, fericire și tot binele din lume. La mulți ani, multă sănătate, fericire. Restul știi să le faci foarte bine. Te pupăm mult, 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 mult. Mulți ani fericiți. Te-am pupat și la mulți ani. Pupici! Pa. Happy birthday! Ce faci? Te pup și te iubesc. Îți doresc o zi frumoasă. My turn. Your turn. Okay. I wish you that when you're 40, you're gonna look still 20. Have a great happy birthday. Have a Far from Romania. no, this hash brown in Netherlands, very nice. And we'll see you soon. Ok, te pupăm, pa, pa. Bye. La mulți ani! Îți doresc să fii fericită, să fii împlinită, să ai parte de tot ce e mai bun, să ai în continuare o căsnicie fericită și așteptăm un bebe. La mulți ani! Bună, Mirela! Vreau să zic și eu la mulți ani, să ai o zi minunată și să ți se îndeplinească toate dorințele. Ți-am pregătit și un cadou, micuț, dar ți-l dau când o să ajungi acasă. Sper să-ți placă. Încă o dată la mulți ani. Să ai o zi minunată și petrecere frumoasă. La mulți ani, tot ce îți dorești, să fii foarte, foarte, foarte fericită. Te iubesc! Bună, Mirela! Tocmai am aflat din presa mondenă că astăzi este ziua ta. Ești nepoata mea frumoasă, așa că ce pot să-ți urez decât să fii fericită, sănătoasă și să nu uiți toată viața să-ți păstrezi sufletul la fel de bun și curat. La mulți ani, te pup cu drag! Bună, Mirela, la mulți ani, Multă fericire multă sănătate și tot ce îți dorești. La mulți ani, te pupăm! Mulți ani, Mirela! O zi frumoasă de primăvară și o zi specială pentru tine. Știu că ești plecată într-o locație în care, cu siguranță, te vei distra. Așa că îți doresc să ai parte de o zi minunată și îți urez un la mulți ani, Mirela! La mulți ani, Mirela! Surpriză! Nu, nu te aștept să-ți cânt acum. Nu, îmi face mama tot de la mama, așa că dacă vrei, sună pe Nănuța, că îți cântă ea. Ce pot să zic la mulți ani? Dar nu înțeleg de ce te încăpățânești să îmbătrânești. Tot mic ai rămas. Dar dacă tot ții, mergi înainte cu ani, îți doresc să îmbătrânești frumos, să dea Dumnezeu tot ce mai bun, fericire, sănătate, tot ce mai bun. Frumoasă ești, deșteaptă ești, deci bazele ai că sunt din familie. Așa că ești pe drumul cel bun. Îmi lipsești? Îmi lipsesc vacanțele noastre, sper să ne găsim cât de curând. Atunci sărbătorim pentru toate evenimentele din familie. Și cam atât. La mulți ani! Bună, Miri! Este momentul să-ți urez și eu la mulți sănătoși și frumoși ani. Te pup! Din Dubai la București, Mirela, să le trăiești sănătate și comare, și umilii în parcare. la mulți ani! Gata, merge. E ok, da? Bine. La mulți ani, Mirela! La mulți ani, Mirela! La mulți ani frumoși și sănătoși! Te pupăm! La mulți ani, Mirela! Îți doresc mult bine, infinite clipe de fericire și atâția ani cât îți dorești. Hei! La mulți ani! Sănătoși, voioși! Pup! Bună, Mirela! Pentru că știu că astăzi este o zi deosebită, specială pentru tine. Vreau să-ți urez un sincer la mulți ani și să ai parte de multe bucurii și împliniri, să fii fericită.
Te pup, pa! Salut! Și la mulți ani! La mulți ani! Îți urează familia Scutaru de pe drum, pentru că atunci avem timp să spunem și noi oamenilor la mulți ani. La Seba, mulți ani. zi și tu ceva la mulți ani? Așa. Zi la mulți ani, Mimi. Zi. Măcar Mimi? Mimi? Nu? La mulți ani? Well, that's about it. Da. La mulți ani tot ce-ți dorești, să fii sănătoasă, să fii fericită și tot ce ți-ai propus pentru anul ăsta să se îndeplinească. I approve this message. La mulți ani și te pupăm! La mulți ani, Mirela, te pupăm și te îmbrățișăm cu drag, familia Popa. Ciao! La mulți ani, să ai o zi frumoasă! Mirela, la mulți ani. La mulți ani, Tămnase, să fii iubită și fericită. La mulți ani, Mirela, să fii sănătoasă și fericită. La mulți ani, Mirela, să-ți se îndeplinească toate visele. La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani, mândră dragă, am auzit că faci un an. Eu știu că după 30 de ani începe viața mișto. Deci, felicitări, să fii iubită și fericită. Asta deja ești, ce să mai împui mea, ești cea mai tare nevastă. Nu am ce să-ți urez, decât să fii tot așa. Te pup, aici plouă și eu am bucle. E perfect. Hai, zi faină să ai, te pup! La mulți ani, Mirela, tot ce-ți dorești și să fii fericită! Bună, Mirela! Cred că nu mai are rost să spun sau să calculăm de câți ani ne cunoaștem. Așa că o să spun la mulți ani, multă sănătate și fericire și absolut tot ce-ți dorești să ți se împlinească. Te pup! La mulți ani! Te pupăm, îți dorim o zi frumoasă, să te distrezi în Amsterdam. Și tot ce îți dorești să ți se împlinească. Bună, Mirela, fie ca dorințele tale să fie urările mele. La mulți ani și multe împliniri sufletești. Îți urăm de aici din Malta, eu, mama și Laurențiu. Te pupăm și abia aștept să te văd. Sper să ne mai vedem în viața asta. Deși te-am văzut ultima dată când erai între un copil. Te-am pupat, la mulți ani! Hei, fată frumoasă, la mulți ani, multe zâmbete și multe gânduri bune, cu drag. Te pup! La mulți ani! La mulți ani! Să fii fericită, iubită și sănătoasă! Vă rog! La mulți ani, Mirela! Bună, Mirela, la mulți ani, să fii fericită și iubită, te-am pupat, pa, pa! Am avut o chestie, rehearsal. Da, hai. Ce ai făcut, mă, nene, mă, are lumea emoții. Deci noi suntem aici corespunzător aferent la blocul de recreație și voi... Te duci în Madrid? Nu, în Amsterdam. În Amsterdam. Da, la chestii interesante. Nu știm limba. Nu știm limba. Ideea era ca fiecare dintre noi să facă câte un filmuleț. Și noi ne-am gândit că, așa cum ne înțelegem noi foarte bine, mai ales unul dintre noi, să ne facem cu toții. Așa că, după cum vezi, avem și scara măgarului, pe care o văd și eu acum. Așa. Dragă prietenă, la mulți ani să fii sănătoasă și tot ce-ți dorești să ți se întâmple. Feliz cumpleaños, joyeux anniversaire, happy birthday. Și Claudia mai departe, Gabi. La mulți ani, să fii fericită și sănătoasă. Doamne, deja nici nu mai știu ce să zic. La mulți ani, Mirela, și vezi ce mi-a adus din Amsterdam. Specific Gabi. Hai, te pupăm! Alles Gute zum Geburtstag, mein Frau. Su marito te sta besando de Amsterdam. Grazie per essere accanto a me in tutti questi anni, and I must remind you that we are supposed to count our wrinkles together. Cu tine mă simt de parcă știi toate limbile pământului. La mulți ani, dragă! Zi-mi că ți-am adus un zâmbet cu fiecare urare, pentru că ăsta a fost scopul meu. Dar stai, cred că am omis pe cineva.
Bună, Mirela! Eu sunt Cornel și vreau să-ți urez și eu la mulți ani, să ți se întâmple doar minuni, să fii tu cea care schimbă lumea, să nu lași lumea să te schimbe, să ai o viață senzațional de frumoasă, să-ți împlinești toate visele unul câte unul și să te distrezi bestial în seara asta. Te-am pupat și la mulți ani! La mulți ani încă o dată. Asta a fost prima surpriză, a doua va fi când ajungi în țară. Te pup! Adu-mi ceva bun din Amsterdam!